Pe cine de față vrea să vă cunoască? Da, Stardust. Bună ziua, doamne! Da, las cunoscut-o prima dată. Bună ziua, doamne! Este bine arăt mai. Mai bine ca mine, hai să văd. Deci, o să mă lasă. Ia să mă bani. Nu mai ești cu mine, bine ai zis și bine. Nu mai ești cu mine, să văd. Nu ești cu asta. Da, am văzut. Așa suntem mâini, am văzut. Da. Da, arăți bine. Arăt cum te-ai lăsat acasă. Mamă, da. Nu-i așa? Nu aș lăsa mă. Nu-mi place să vedem la față cu mămaia. Pune aici cam cu mămaia. Vine un cap. Pune camera aici cu mămaia. Mamă, și cu capul. Că a venit mămaia la nepotă să... Am venit, Da, mamă. dar du-te și filmează-l și pe George. L-ai văzut cum doarme? Cu fiul sub brață? Lasă Și uite așa să nu cu scoală. Să nu scoală pe mine. Decât să pui așa cu Și ia și tu scaunul, nu să-i dai, facem și noi foile aici pentru samoare. Eu vreau să-ți fac toată stupide, să te scoată afară, să te pună pe o bancă, să zic că stai cu diplomul înghețată, stai pe banca asta aici. Și venea, păi nu, păi jos, aici. aici în față, nu? Jos. Și stăteai acolo și veneam și eu imediat, știi, că așa era frumos. Veneam, mă dai noi singură pe bancă. Păi da, păi așa vroia. Și era mai frumos. Dar de ce ai slăbit așa? Așa slăbește lumea care iubește. Iubești? Și cum să fac? Păi, iubește și mă tare. Nu mai face, că e numai jăbuși acolo și mie nu Aici găsim Am găsit și mie. Da. Dacă vrei să ieși, găsim. Și să meargă cu mine acasă. Aoleu, mergeam naibii. Merge. Așa care drumul și tot. Auzi, știi ce facem? Facem sarmale mai multe și fac și eu tălul. Gata. Aici. Nu mai. Ce să facem? Mă, să-l filmez pe George. Da, frate. Ce să facem nu mai. Eu să la urmă să facă și înapoi. Tu ai acolo, că Sandra, copiii. Dar ea trebuie să rămâi în casa singură. Te rog să-mi spui o valiză. Da, așa pe Gigi. Gigi. Ce băiat. Ne să strângă ca taxul. E inimă. Are la gunoaște. Hai că nu mai avea. Cam câte sunt? Câte foi sunt aici? 100. 100 acolo. Nici nu... Îmi facă și mie cu băiatul. Și poză și... băiatul poze. Și poză și... Uite, Că mai, dar trebuie să te tunzi, trebuie să te faci la păr. Dacă ești mai... De ce faci? Cu coade împletite? Cu coade împletite? Nu se poate. Nu te pune un batic în cap. Lasă-mă, mai e. Alina. Mai e, dacă nu faci micul cu batic în cap, că plânge ăla. Plânge nepotul. Alina. Dar mai nu batic în cap. Nu, să mă vezi că merg. Nu am înțeles. Te ține unul de o parte și mergi. Părina, pe iubire? Mergi, da, am făcut în viața mea. Și care e problema? Acum trebuie să te faci. Pe chiar tu mai da să nu te-ai făcut în viața mătare, dar acum că ai un nepot, te tunzi, te faci, te aranjezi, te dai peste cap. Ești a mea și tu ca copii ești. Nu disciplină bani.
Ce să fac cu 600 de mii cu lei? Știu, numai asta e altă problemă. Și Asta e asta altă problemă. acum și eu la gardul la 10 milioane. Am dat 10 milioane, dar am tras apa, eu am suportat toate cheltuielile. Am schimbat și eu, că puteam să fiu. În partea lui am și eu. Îi dau și eu ceva, nu? Un vânt să cadă jos nu-i dau, că e mic. Lemnii trebuie să iau. Nu mi-a. Păi mama, eu știu că nu ți arde, dar vreau să spun că Eu poți să am stai, să stai, n-am dinți în gură. nu, păi și care e problema? Mergi cu mine, te tund, te coafezi și n-ai probleme. Păi odată ai și mă dai un nepot. E Ce părere? adevărat, eu îl iubesc și pentru ei am venit, pentru toți. Pentru el îți tunzi părul, ia să Pentru vezi. ăsta micu, Pentru el îți tunzi părul, te faci frumoasă. nu promit. N-ai zis că vrei să veni pe cineva aici? Păi cum vrei să-ți găsești cu batic în cap? Așa că nu se poate. Nu promit așa ceva. Corina, am ajuns rău cu sănătate. Știu cum mai e, păi trebuie să ne gândești, toți suntem... E enorm de rău. Toți Am suntem... grozit. Toți suntem... Știu, toți suntem... Prin casă merg în beți și câteodată și în două beți. Foarte delicat. Nu mai mă țin oasă. Voi avea ceva la oasă? Nu, asta e că... Nu mai dă la inimă. Și toți aici, în general, toți spaniolii și aici, cei în vârstă, sunt și ei tot cu picioare. Toți sunt cu picioare. Da, realitatea la spate așa nu mai am putere. Înțelegi? Am dus așa. Grădina e bălărită. Ce să spui să faci? Dacă mănânci mătare în pluvan de tractor, nu degeaba ce să faci. Dar ne-am pus Are să că poți să închizi. mi-a luat fiind.